dorea. Dar baba ar fi vrut să aibă un suflet tânăr lângă ea. Să fie un copil cu minte, un cățeluș sau un pisoi. Că vreau să aud și eu cum suflă o altă viață lângă noi. Așa oftă săraca babă, dar moșul nu mai vrea nimic. Ce-mi trebuie o grijă nouă? Sunt prea bătrân și prea calic. Dar domnul se dure de babă și un pui de cer i-a dăruit. Un pui de cer cu stea în frunte, cărnit din codru și lenit. Săgeata-i străbunsese gâtul, din rană sângele-i curgea și lacrimi mari picau din ochii, frumoși, rotunzi ca o mărgea. L-a sărutat pe frunte moșul, miroasa babă l-a spălat. L-au îngrijit cu grijă mare și cerbul mi l-au vindecat. Era frumos și blând săracul, spurta mereu, din loc în loc. Venise ca o vrajă nouă de tinerețe și noroc. Întinereau văzând cu ochii moșneagul și cu baba lui și se făcuse luminoasă întunecimea codrului. Dar într-o zi trecu pe acolo feciorul unui împărat cu ceata de curteni și cu arcuri și cu o garla vânat. Dă mie cerbul tău, bătrâne, îți dau pe el tot ce dorești. Nu pot și de mi-ai da pe dânsul pomorile împărătești. Te duc la curtea mea, moșnege, cu baba ta, vă fac boier. Dă-mi cerbul tău cu stea-n frunte și-ți dau și cinste și averi. Nu-mi trebuie averi și cinste. Sunt prea bătrân să le primesc. Dar dacă vrea să vină cerbul, eu bucuros vi-l dăruiesc. Atunci, minune fără seamăn, întreaga lume ce văzu? Văzu cum cerbul de din coarne, de parcă ar spune, nu vreau, nu, nu vreau să vin la curtea voastră. Deodată cerbul a vorbit. Tu mă dorești ca o podoabă, ei sufletul mi l-au dorit. Tu m-ai rănit la vânătoare, ei rănile mi le-au legat. În strălucirea curții tale m-aș simți încătușat. La curtea ta aș fi o fiară, o jucărie pentru proști. În viața lor sunt o lumină pe care tu n-ai să o cunoști. Plecă pe gânduri voievodul și se gândea că nu e de ajuns să fii bogat, temut și veșnic de măreția ta pătruns. Mai trebuie să ai un suflet milos și bun și iubitor. Dacă vrei să fii iubit de oameni și de podoaba codrilor. Mulțumesc!